doar asta? Poate mai mult, da? Numărul 13, Spanachi Mihai, este rugat să vină la start din grupa S5. Oare apuc să filmez ca Mașini. Câștigătorul grupei S4 este declarat Sandu Sebastian, concurentul cu numărul 5. Acum la start este rugat să vină și concurentul cu numărul 13. Spanachi Mihai, un Subaru Impreza. Stai mă că să facă. Eu zic că iau ăsta în pula mea. Care era frate Porsche? Nu cunoști în pula mea. Porsche cu și nu. Avem așadar, în prima finală din grupa S5, pe culoarul A, cu numărul 2, lepădatul Ricardo, cu Porsche 997 Turbo. Și pe culoarul B, Spanachi Mihai, cu Subaru Impreza, numărul 13 de concurs. Se pregătesc de concurs Iuhas Cătălin, cu numărul 11, și concurentul cu numărul 5, Stanca Răzvan. Hai! Fiate! Uite la asta! Hai, Care frenează primul? Porsche a frânat primul.